Într-o lume în care nimeni nu mai are timp de nimic, Gabriel vrea să viseze. Interpretează Tudor Nicorici. E drăguț aici. Lumea mea nu este atentă, falsă, mincinoasă, prefăcută, ipocrită, grandilocventă. Nu este lumea mea. Bine, măcar că eu nu mă stau mult aici. Eu am să fac bine. Da, chiar așa. Eu știu asta, pentru că îmi doresc. Eu chiar vreau să mă fac bine! Trebuie să mă fac bine! Așa spune și doamna! Doamna nu minte niciodată! Nu. Doamna spune mereu adevărul! Doamna zice că nu contează dacă ai căzut! Important! Asta am învățat-o încă de la prima noastră ședință. În orice de elefant, așa și-a notat în agenda, în orice de elefant, de tine, doamna, dar de unde știți dumneavoastră cum gândește elefantul? Ați stat dumneavoastră de vorbă vreodată cu un elefant? Așa fac elefantul, doamnă! Mi se pare că așa fac și eu?
cum tot era mereu. Eu nu înțeleg de ce Doamna pot spune că numai oamenii slabi îmi ies din amintiri. Și că dacă vreau să mă fac bine, trebuie să... să uit. Pe bune, își face. Dacă și știi cum... M-aș putea vreodată să uit toți oamenii ăștia, toate lucrurile astea. Pe fata handicapată de la 22. Am văzut-o din nou. Prima mea zi aici. Ne-am uitat unul la altul și am recunoscut-o imediat. Dar apoi m-am uitat din ochii ei. Și mi-am dat seama că ea se făcuse deja. Handicapată. Adevărul e că fata handicapată nu era chiar atât de handicapată. Era handicapată că așa am zis eu, handicapată. Că m-a enervat într-o zi și a spus, tu handicapată! Și am promis că nu o să mai spun niciodată handicapată. Niciodată, niciodată handicapată. Dar handicapată ce-a făcut? A mers la tata și a zis, Gabriel m-a făcut handicapată. Tata m-a întrebat. De ce ai făcut-o, mă, handicapată? Eu? Eu am făcut-o handicapată. Masa, masa a făcut-o handicapată. Doamna, mama ei! Cum să vezi, bătaie, de la tata? Acolo! A, acolo! Poezie! Acolo, note muzicale! Doamna cântă la pian? Am încercat să-l învețe și pe mine, dar... Asta ce ar fi trebuit să mă ajute să... uit. Să ne fi învăț. Cum poți uita? Super! Copil fiind. Cum poți uita super-eroul care ți-a marcat copilărie? De ce vă uitați așa? V-am povestit? Tatăl meu! Tatăl meu? Tatăl meu este un super-erou! Super-erou de... fiecare seară când ajunge acasă, își aruncă lumele de haină pe un scaun și suflet de munce de mă și bea din poține magică și colorează ochii mame în măr! S-au încolorat, dragul meu. Asta ești. S-au încolorat.
poate atunci când îți dorești cu adevărat. Nu știam să ne jucăm toată ziua când eram mici. Ne jucăm cu păpuși. Mă dați seama, tata. Tata nebunea. Avea și el un băiat. Și acela se juca cu păpuși. Acum două zile. Aceeași fața ca mica fată a venit împreună cu doamna la mine în vizită. Ca să mă examineze. Ia, venit! Dacă asta înseamnă să mă fac bine, atunci nu mulțumesc! Eu nu vreau să mă fac! Yeah.